Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta o boxă semi-portabilă de la Akai. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Și acum a venit momentul să trecem direct la unboxing. Și acum a venit momentul să vedem ce ne-au inclus cei de la Akai în această cutie. Avem aici un manual de instrucțiuni, o telecomandă și un suport. Nu știu exact la ce ajută, dar vom afla imediat. Tot aici mai avem un alimentator, precum și un microfon. Asta o să fie cel puțin interesant. Acum că am scos accesoriile din cutie, haideți să vedem boxa în sine. Și este una destul de voluminoasă și va necesita puțină grijă și atenție în momentul în care o vom scoate din cutie. Și aceasta este boxa. Pe partea centrală a boxei avem difuzorul în zona centrală, ce este greu de ratat, iar mai sus de acesta se află 4 rotițe pentru volum. Cum ne uităm la boxă, de la stânga la dreapta avem potențiometru pentru bas, treble, volumul microfonului și, în ultimul rând, volumul general al boxei. Și, în ultimul rând, tot pe partea frontală, avem și consola centrală, ce ne permite să accesăm toate funcțiile acestei boxe, precum și să schimbăm sursa audio. Pe partea din spate a boxei avem un mâner ce ne permite să tragem boxa după noi. Și dacă întoarcem această boxă, pe partea din spate se află toată conectica de care avem nevoie. Consola centrală a boxei ne permite să schimbăm sursa semnalului audio și aici avem de ales între radio FM, conexiune Bluetooth, conexiune pe cablu ce se află pe partea din spate a boxei, mai avem un port USB 2.0 unde putem atașa un stick USB și, în ultimul rând, avem un cititor de carduri SD ce, folosind un adaptor, poate accepta și carduri microSD. Tot aici mai avem și obișnuitele butoane, cel de repeat, record, play și pauză, precum și înainte și înapoi în caz în care vrem să schimbăm melodia. Pe partea din spate a boxei avem două porturi pentru microfon, precum și un potențiometru ce ne permite să le controlăm. Mai avem un port pentru chitară cu, evident, un potențiometru dedicat, un switch ce ne permite să setăm prioritatea microfonelor, alimentarea și niște porturi de intrare. De asemenea, mai avem și butonul on-off ce ne permite să pornim sau să oprim această boxă. În ciuda faptului că boxa celor de Akai cântărește undeva la 10 kg, aceasta vine cu un controller integrat ce ne permite să o transportăm cu ușurință, indiferent de situație. Și, în ultimul rând, microfonul wireless ce vine în pachetul acestei boxe vă oferă posibilitatea să vă organizați propria seară de karaoke alături de prieteni. Și ca să vă faceți o impresie despre performanțele acestei boxe, am decis să facem și un scurt test audio. În momentul review-ului, această boxă a celor de la Akai costă undeva la 500 de lei. Ca alternativă avem tot de la Akai setul DJ Mixer ce oferă iluminare, dar în schimb pierdem portabilitatea. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!